importantă pentru noi este agilitatea de învățare. Deschiderea lor la a învăța și a descoperi, să zic așa, zi de zi lucruri noi și de asemenea să pună în practică lucrurile pe care le învață și cred că dacă vom găsi acești candidați cu agilitate de învățare și care sunt dornici să pună în practică toate lucrurile noi pe care le vor învăța în perioada următoare, pentru noi programul va fi un succes.